un nou joc. Acela se cheamă, nu știu, dar găsim un joc de aici să jucăm. De exemplu Minecraft. Să avem un exemplu. Că jucăm pe Home, nu, o planșă făcută de mine, Survival World. Nu-i făcută de mine, e un mod, un server. Vine un mod, un server, nu știu ce mod dintre server. Da, e vreau să fac să vede care game. Nu-i făcută de mine, cu harata asta. Să nu-mi face, îmi oprește Minecraft-ul și n-am ce face. Când îți oprește Minecraft-ul, chiar nu ai ce faci. Și vreau să zic că le mulțumesc lui cei care s-a abonat la canalul meu, lui cei doi. Care... La cei, nu lui cei. Nu te interesează. Nu știu să vorbești? Și... în fine, celor doi care s-a abonat. Și... da. Asta chiar vreau eu să spun. De-aia am pornit video-ul ăsta, să mă joc puțin Minecraft și să zic că le mulțumesc celor care s-a abonat. Nu știu cine s-a abonat, nu sunt prezicătorul. Carcă totodată planșă handicapată. Gata. De ce să-mi scot cu lag? Avea puțin lag așa. Ce puneți lag? Uite aici. Căsuța dulce, căsuțel. Hai să vedem. Hop. Stați să pun puțin în pauză la Mobizen, cred că am uitat. Bun, am revenit. Am avut o problemă cu lagurile. Avem niște laguri jocul. Și le-am scos. Ia ce încesc ăsta? Ce am pus eu. Uite, de exemplu, de geamuri n-am voie. Uite, hai că vreau să fac ceva aici. Intră încă tot pe Minecraft asta. Deci nu e browser. Adică la browser, la Minecraft. Și intrăm aici și vreau skin-ul. Nu, ăsta îl vreau. Și uitați. Arată foarte bine, mi-e place. Și să vă mai abonați. Vă vreau mulți abonați. Eu fac un ciudă la un prieten. Uite aici o scară. Văd eu foarte bine. Eu de gata așa la... Doamne, ce dracu are lagul ăsta? Gata. Vreau să iau niște pui de aici. Du-te în pui mei cu geamurile tale handicapate. Să încarce, dracu. Așa vreau să iau puiul. Puiul ți-a stricat, așa să iau sabia asta. Mergem la bătut. Să ne bătem cu caprii. Am glumit. Așa. Stați că să descarc telefonul, el a încărcat, dar nu știu ce are. Gata, hai că încarc. Lagul mătii și al mătii, un episod cu lag, nu pot să supăr. Gata, hai, gata. Haide, așa, un prieten, nu că foarte cu lag, nici confirm și nici nu știu, dar e vreo intrare prin spate. Așa, deci hai să mergem. Ce, am auzit un zombie. Pe unde e să-l crăp cu bătaia? Uite o vacă. Mu. Mu. Și niște oiți, ia să le omor eu pe ele. Sorry, oiță. Sorry. Da să arunc asta. Gata, pa. Doar puțin. Am inventarul foi.
Să pun aici ce chiar nu trebuie. Mie mi-ar trebui după mintea mea doar sabia. Dortoleț, umplu chesturile astea eu. Așa, deci asta vreau să pun. Vreau să pun aici totul. Da. Bov. De ce nu-i bov sau altceva? Am de sabia. Nu vreau pork shop. Pork shop, ui prostii. Nici măcar nu mișto. Gata, doar sabia o lăsă. Ia uite să arăt ca un bosultan. Dă-te dracu cu armura ta jos. Ia uite, bosultan. Gata, hai, lasă-mă cu încărcarea ta proastă. Gata. Așa, nu știu cât să filmez ea cât e. Am filmat 6 minute și 49 de secunde și e 21. Mai am timp să filmez. Așa, să mergem cu sabia mea. Pe cine să mai batem noi, că nu e nimeni prin sat. Oițe, oițe, balambarachițe. Așa, hai. Asta am construit-o eu. Nu contează când. Da, și... vreau să vă mai zic că Minecraft nu are nici început, nici sfârșit. Și se zice că din Minecraft un om a dormit multe zile până puteți Wither Dragon și pe ăla cu 3 capete. Și după aia se scoală omul din somn și te lasă să te joci real. Oițe handicapate! O facem! O facem! Am cazul fâs. Cine a lăsat ușa deschis? Călcrăp. Ia o fie la etaj, vrem să de ceva? Nu. Ia chiar ce e aici? Prost. Uite și aici e TNT-uri, un diamant. Un bloc de diamant și un diamant. Două bloc. Un bloc și niște diamanturi. Ia ce putem să facem? Cred că știu ce putem. Șosete. Crafting table. Șosete. Mă mulțumesc cu șosete. Bum, bum, bum. Deci hai. Afară. Când se face noapte o să opresc videoul. Asta e garantat că nu mai e mult. Și o să-l pun pe YouTube. Da. Deci mai am puțin până termin. Deja am filmat 9 minute. Deja 9 minute. Mai e puțin. Cred că este vreo 10 minute fix.
Gata, pa! Să nu uitați să lăsați un like sau să vă abonați dacă vreți și v-a plăcut seria. Pa, pa!